Fostul cumnat este supărat de ziua tatălui. Am doi nepoți minunați care sunt prea tineri pentru a-și câștiga banii, așa că îi duc la cumpărături înainte de ziua mamei și de ziua tatălui, astfel încât să le poată cumpăra părinților ceva pentru ziua specială. Cu câțiva ani în urmă, sora mea a divorțat de soțul ei dintr-o multitudine de motive pe care nu le voi aborda aici. De ziua mamei trecută mi-am făcut tradiția și am fost la cumpărături cu copiii. Când acum fostul meu cumnat mi-a trimis o sugestie pentru ziua tatălui ce și-ar dori, l-am anunțat că nu fac cumpărături pentru el anul acesta, deoarece el a fost cel care a părăsit-o pe sora mea să crească copiii. Îi vede doar de sărbători. De înțeles, el crede că copiii ar trebui să sărbătorească în continuare ziua tatălui și asta e în regulă, dar nu o să-mi cheltuiesc banii pe el. I-am spus că ar trebui să-și ducă copiii la cumpărături de ziua tatălui, dar vor fi banii lui pentru propriul lui cadou. Am dreptul? Pot fi. Sunt meschin. Mai bine crezi. Lasă-ți copiii și soția și încă te aștepți să fii lăudat de ziua tatălui. El este nebunul. A doua poveste de ce mama mea abuzivă se simte îndreptățită la viața mea. Din 2019, mama mea, 60 și eu, 30, ne-am înstrăinat și prin asta vreau să spun că am chemat-o pe polițiști, i-am tăiat curcanul rece și nu m-am uitat niciodată înapoi. Oricum, și recent a reușit să mă contacteze printr-un membru al echipajului de lucru pe care îl angajase pentru niște lucrări de construcții. Au discutat și ea și-a dat seama că mă cunoștea. În ciuda cererii mele clare ca ea să mă lase în pace, ea continuă să mă întindă. Înțeleg că există o parte a mamei mele care își dorește cu adevărat să fie un părinte bun și regretă relația noastră tensionată. Cu toate acestea, mi-am dat seama că ea nu poate îndeplini acel rol pentru mine. Ea mă învinovățește pentru ruperea căsniciei ei, ignorând propria aventură extraconjugală din care am fost rezultatul. Deși am găsit ceva catarsis în recunoașterea acestui adevăr, sunt, de asemenea, conștient că ea nu va recunoaște niciodată abuzul pe care l-am îndurat din partea ei, a cunoscuților ei dependenți sau a soților ei criminali. Este important pentru mine să trăiesc în realitate și să nu mă țin de iluzia că ea se poate transforma într-o mamă grijulie cu normă întreagă, în loc de un roller-coaster emoțional care are grijă de explozii scurte și crud de cele mai multe ori. Recunosc că mama mea se luptă cu sănătatea mentală și cu adevărat nu-i doresc niciun rău. Îmi doresc ca ea să găsească ajutorul de care are nevoie și să-și depășească provocările. Cu toate acestea, am muncit din greu pentru a-mi construi o viață pozitivă și mi-e teamă că prezența ei ar putea perturba progresul pe care l-am făcut. Deci sper să devin o persoană mai bună. M-am rupt puțin ieri înainte de a o bloca frustrat, am trimis un mesaj. Ia niște lucruri destul de răutăcioase pentru că nu înțeleg de ce vrea să fie în viața mea. Nu e bine pentru mine, chiar nu face nimic pentru ea. Știu că a greșit din partea mea să-i arunc trecutul în față, pentru că ea nu poate să-l repare și niciodată nu se va afunda cu ea. Pur și simplu nu înțeleg de ce crede că merită să fie în viața mea. De ce simte că ar trebui să-mi deschid porțile pentru ea și să-i permit să mă înjosească și să mă înjosească? De ce, ca unitate de naștere, are dreptul să facă asta? Nu înțeleg cum pare normal ca ea să încerce să mă păcălească să vorbesc cu ea, cum ar trebui să funcționeze aceste întâlniri surpriză. Știe că nu o plac și nici nu vreau să fiu în preajma ei. Nu sunt sigură care este conceptul când ea întâlnește la întâmplare oameni pe care îi cunoșteam când eram copil și crede că, dacă va înștiința destul de cunoscuții mei de faptul că am întrerupt-o, o să mă facă de rușine să o iau înapoi. A treia poveste: părinții cu drepturi sunt dați afară din apartamentul lor și se mută la noi. Deci cele mai multe dintre acestea s-au întâmplat de fapt anul trecut. Unchiul meu, Chile, 26 de ani, a avut un copil. Iubita lui Jessica, 26, s-a mutat cu el și a devenit apropiată de familia noastră. Ei sunt părinții îndreptățiți ai acestei povești. Pentru context, mama mea este cea mai în vârstă dintre 6, iar Chile este al doilea, cel mai tânăr. Cea mai mare parte a familiei trăiește într-o stare diferită în afară de noi și Chile. Le-am urmărit copilul în fiecare weekend, mai ales după ce Jessica a rămas însărcinată cu copilul numărul 2. Au rămas din nou însărcinate literalmente la 3 săptămâni după ce au născut primul copil. Cu câteva săptămâni înainte de data scadenței lui Jessica, ei ne spun că se mută într-un mic stat din vestul mijlociu, care este departe. Mama mea este devastată pentru că se îndrăgostise de copilul NR1 și era încântată de copilul NR2.
Când i-am întrebat cine îi va ajuta cu bebelușii, Chile a spus: oricum nimeni nu ne ajută aici, așa că nu va fi altfel. Asta a fost ca o palmă pentru mama mea, care nu numai că urmărea copilul în fiecare weekend, dar și cheltuia sute de dolari pe lucruri pentru bebeluși. Așa că își împachetează și se îndepărtează. Tatălui Jessica le-a cumpărat o casă mică în care să locuiască acolo și timp de câteva săptămâni totul a fost bine. Apoi au început să se plângă de casă. Casa era un superior fixator. Tatălui Jessica nu și-a putut permite să le cumpere o casă drăguță pe lângă lucrurile lui. Chile și Jessica au vândut casa și s-au mutat într-un apartament. Tatălui Jessica a fost supărat și a cerut banii, deoarece din punct de vedere tehnic era casa lui și ei au spus nu. Acest lucru a făcut practic întreaga familie a lui Jessica să le întrerupă. Jessica era un sahme și Chile lucra. Apoi Chile și-a părăsit slujba ca să ajute cu bebelușii. Nu știu la ce altceva se așteptau când au rămas fără bani și au fost evacuați. Chile i-a cerut mamei bani, pe care i-a trimis. Luna următoare a cerut mai mulți bani. Atunci ne-am dat seama că plănuia să-i ceară mamei mele să-și plătească chiria în fiecare lună. Mama a spus nu, dar au reușit să scoată încă câteva sute de la ea spunând: gândește-te la copiii noștri. În cele din urmă au fost alungați din apartamentul lor. Nu aveau bani și nici casă. Familia Jessicai nu a vrut să vorbească cu ei. Părinții lui Chile nu aveau bani, ceilalți frați ai lui erau supărați pe el, le-a cerut și bani. Ceva despre mama mea este că ea este persoana bună din lume. Ai putea să-i incendiezi casa și ea te-ar ajuta în continuare când ai avea nevoie. Avem și o casă decent de mare. Pentru o familie de 4 persoane, tata, mama, eu, fratele mai mic, avem destul spațiu. Așa că, spre toată dezamăgirea noastră, mama le-a lăsat pe Chile și Jessica să se mute în casa noastră cu cei 2 bebeluși ai lor. În acest moment bebelușii au 18 și 6 luni. Camera mea este cea mai mare, cu excepția masterilor, așa că m-am mutat în camera de oaspeți. Chile și Jessica aveau 7 câini și 7 pisici pe care voiau să-i mute în casa noastră. Din moment ce eu și tatăl meu suntem alergici la pisici, le-am spus să nu fie pisici. Le-am spus că pot păstra un câine. Firesk au vorbit cu mama mea cu toată familia, care ne-a spus imediat. Spuneau că mama mea era crudă și nu înțelegea cum animalele de companie fac parte din familia lor. Mama mea a plătit mai mult de $2000 la mutarea lor înapoi, cu acordul că o vor plăti înapoi într-o zi puțin probabil. Când s-au mutat în sfârșit, eram în vacanță. Bunicul meu a zburat să-i ajute să se mute. Bunicul meu a găsit 7 pisici în garajul nostru. Se pare că s-au gândit că vor putea să-i ascundă acolo tot timpul în care au locuit cu noi. Nici nu știu cum au crezut că va funcționa. S-au întâmplat atât de multe lucruri care nu se vor încadra în această postare, dar imaginează-ți cei mai răi colegi de cameră din lume și asta sunt ei. Erau groaznice. Toți am sărbătorit ziua în care s-au mutat în sfârșit.